România, trebuie să cităm din clasici, chintesență de mizerii de la creștet până în talpă. Ne fac legi și ne pun biruri, ne vorbesc filosofie și aplaudă frenetic schisme, cântece și jocuri și apoi în sfatul țării se adună să se admire bulgăroi cu ceafă groasă, ăsta cred că e Solomon, grecotei cu nas subțire, ăsta e domnul Fritz deputat, de la Timișoara, de la dumneavoastră, domnul Grindeanu. Domnule deputat. De ce mă cenzurați și de ce mă luați din timp? Toate, e din Eminescu, domnul Suciu, toate mutrele acestea sunt Eminescu e până la personalizat un coleg de-al dumneavoastră. Spuma asta înveninată, ăsta plebe, ăsta gunoi, se ajunge stăpân pe țară și pe noi. Tot ce în țările vecine e mintit și stirpitură. Apropo, să vedeți cum faceți cu politica externă și cu relația cu America, că avem acum ministrul la externe, încât fonfii și flecarii, găgăuții și gușații, bâlbâiți cu gura strâmbă, sunt stăpânii acestei nații. E bun la pe circ, realitatea asta trebuie să o recunoaștem. E bun 25. La circ, cu poezie. Aveți un partid care reprezintă o treime din CSAT, care a luat 10% din voturi, din păcate. Și acum priviți cu spaimă fața noastră sceptic rece, vă mirați cum de minciuna astăzi nu vi se mai trece. Prea v-ați arătat arama, prea făcură neamul nostru de rușine și ocară, prea v-ați bătut joc de limbă, de străbuni și obicei, ca să nu se arate odată ce sunteți, niște mișei. Măriți TVA-ul, vă bate joc de afacerile românilor și îmi place din această schiță de program de guvernare cel mai mult partea aceea în care tăiați subvențiile pentru partidele politice. Ați văzut-o și voi acolo, nu? Felicitări! Faceți foarte bine ce faceți, călcând în picioare democrația și votul poporului român. Veți fi taxați, veți ajunge să plătiți, pentru că v-ați bătut joc. Noi nu participăm la această mascaradă, ne ridicăm și plecăm